Deșteptarea. Păi, George, te rog. Copiii și adolescenții chinezi din China, așa, de pretutindeni, s-au nenorocit. În ce sens? Nu mai au voie să se joace. Părinții erau deja nenorociți, așa? O oră, una oră pe zi, online. Și asta numai vineri, sâmbătă și duminică. Chinezii te-au ascultat pe tine, că le-ai pus restricții la ei tăi, da. Că mă fac și la exact. Fel cu copiilor. A ajuns mai greu la ei, exemplul meu. Nu, serios, cum adică n-au voie să se joace online decât o oră pe zi? Fii atent, o oră pe zi, vineri, sâmbătă, duminică, între orele 20 și 21 și în același interval orar, sărbătorile legale. Și vezi că sărbători, adică sărbători nu ca la noi de Sfântul Ilie, de ziua draperului, nu, de sărbătorile alea, ca lumea. Ai înțeles? Oamenii sunt foarte îngrijorați că au luat o razna tinerii. Așa. O publicație din China a vorbit despre opium spiritual, referindu-se la jocurile online. Și au început să ia măsuri mai de demult, adică nici până acum nu erau de capul lor. Așa. În sensul că aveau voie o oră și jumătate pe zi, dar zi de zi, nu doar vineri, sâmbătă, duminică. Iar în vacanță aveau voie 3 ore pe zi. Aici deja se apropie de modelul pastia. Știi ce zic? Și acum au zis, bă, nu se mai poate nici așa. Au cerut, iau o autoritate care reglementează jocurile online și au cerut marilor companii de jocuri chineze să sprijine acest demers și să reducă cumva accesul copiilor la jocuri, fapt pentru care unul dintre giganții chinezi din această industrie a încercat să facă o aplicație de asta cu recunoaștere facială, ca la telefon, astfel încât copiii să nu mai aibă acces între orele 22 și 8 dimineața, adică dacă îl vede tableta sau telefonul, să nu mai lase să acceseze jocuri online. Acum, măsurile s-au înăsprit, fiindcă autoritățile au constatat că sunt tot mai mulți tineri dependenți, cum spuneam, de jocurile online, și guvernul comunist de la Beijing speră să-i aducă pe calea cea dreaptă. Și sunt foarte curios ce ziceți și voi, prieteni, la 0372069599. Eu, de exemplu, le făcusem program, ai mei aveau voie 3 ore pe zi, tot așa, vineri, sâmbătă și duminică. Și în timpul săptămânii, ușor, ușor am negociat să aibă voie și atunci câte o oră. Asta se întâmpla cu 3-4 ani. La noi, fiind democrație, am pierdut controlul ușor, ușor. Acum se joacă 6-7 ore pe zi, cam așa. În total. Destul de mult. Băi, da, pentru fiecare? Că... Fiecare, normal. Bine, eu când spun se joacă, mă refer aici la timp petrecut în fața ecranului. Că e consolă, că e tabletă, că e telefon mobil. Ștefan are 12 ani, e preadolescent, deja are preocupări de-astea, stă pe WhatsApp cu colegii câte o oră, două pe zi, da? Se uită pe YouTube la toate, n-are TikTok și de-astea, Instagram și nu știu ce, deocamdată, de el îmi cere, din când în când își aduce aminte și îmi cere, dar se uită pe YouTube la tot felul de tâmpenii, plus timp de joacă, efectiv. Și aici vreau să vă întreb, voi cum reușiți să gestionați situația asta cu copiii voștri? Mie mi-e foarte greu, pentru că mereu îmi vin cu dalea, păi toți copiii fac asta. Care e, până la urmă, varianta mai bună? Ok, cum procedează China cu restricționarea asta severă de doar o oră pe zi și numai vineri, sâmbătă, duminică și doar de la 20 la 21? Sau sigur, e mai bine o măsură ca... extremă? Sau e mai bine ca mine, care n-am probleme de genul ăsta și am lăsat copilului tableta să se joace sau să intre să vadă un film pe sau mai știu ce. Pe principiu, asta e lumea în care trăim. Domne, astea-s vremurile, suntem noi depășiți că nu mai știm. Lucrurile s-au mai lucrurile. Și schimbat în pandemie, pentru că noi așa am stat mai mult acasă și toată comunicarea s-a făcut online. Corect. Și probabil că de aici, da, lucrurile au degenerat și s-au dus în mai multe ore petrecute în fața ecranului, tabletei, telefonului, da, și așa, da, mai departe. Sunt restrictive în China fără precedent în ceea ce privește jocurile online pentru copii, doar în weekend, nu, Luca? Doar vineri, da, în weekendul care începe vineri. Vineri, sâmbătă, duminică, de la 8 la 9. Seara. O oră, seara. Joc online, în rest nu mai e voie, asta e valabil pentru toți cei sub 18 ani și profităm să discutăm și noi pe tema asta delicată, pentru că încă e vacanță și cei mai mulți dintre copii dorm. Așa că... Restul sau sunt pe tabletă deja? Oricum, asta pare a fi știrea ta preferată de anul ăsta. Da. După... Asta cu... Cred că te-a prins foarte bine. Restricționarea tabletelor. Da. Restricționarea jocurilor online. Știrea următoare, de după 9, o să fie știrea mea preferată de anul ăsta, sau mă rog, din vacanța asta. Hai să vedem, ascultăm ceva mesaje și intrăm și în direct imediat la 0372069599. Neața, băieți, fiica mea are 15 ani, bineînțeles că are Instagram și toate nebuniile astea.
sincer, nu își petrece foarte mult timp pe telefon, ceea ce mă și bucură. Și vreau să spun că de vreo câteva săptămâni, de vreo două săptămâni, nu i-am plătit nici telefonul. Și nu, afară nu poate folosi, ceea ce mă bucură foarte tare. Dar, repet, nu, mai rog, nu își petrece foarte mult timp pe telefon. Și e super ok. Chiar se plictisește de multe ori. Am văzut că lasă ea singură. O zi bună, Danson. Păi da, mă, Dane, Dane. Bă, dacă n-are acces online, ce să facă săraca, nu? Se plictisește. Auzi, toate device-urile astea se transformă în telefoane cu taste în momentul în care nu ești conectat la internet. Exact, nu are niciun caz. Da, zice, copilul meu e foarte... Deci chiar îl lasă singur. Da. Mi-a dat un mesaj foarte haios și Roxana zice, așa, e telegrafic, copil 14 ani, Google Family, o oră pe zi utilizare telefon fără apeluri de urgență. Constante provocări de eludare a regulilor. Dragoș, bună dimineața! Bună dimineața! Neața. V-am sunat, nu să mă plâng, v-am sunat să vă spun că putem depăși aceste chestiuni. Ia! Eu, datorită pandemiei, ajunsesem la o stare de nervozitate maximă, văzând ce fac cele două fete ale mele. Da. Am una de 16 și una de 7. Și într-o zi le-am luat și am avut o discuție în felul următor. Le-am spus așa, 75% din informație intră vizual. Așa. Dacă voi sunteți obsedate de vizual, nu mai puteți gândi, nu mai puteți crea. Veți fi niște clone. Veți accepta ceea ce vedeți. Și s-au speriat? Închideți ochii și începeți să vă imaginați. Începeți să creați. Și cea mare s-a făcut bibliotecă în cameră, cea mică e în curs de facere a bibliotecii. Și... Mi-a plăcut. Ce să zic? Sper să fi depășit bine. O să vedem asta. Da. O să vedem, da. să ne mai sun peste vreo câteva luni așa să ne spui. Spune numai cotoare de alea, ce zic. Să nu țină praf. Mulțumim tare mult, Dragoș, pentru telefonul e tău. E foarte greu, adică așa aparent în toate discuțiile pe care le am, mai ales cu Ștefan, care e mai mare, că Radu are 9 ani, e mai complicat pentru el să priceapă poate lucruri de genul ăsta, cum spunea și Dragoș. E aparent pricep. Problema e că după o zi, două, trei în care interacționează cu colegii de școală, cu prietenii de afară și toți fac același lucru, se frustrează și vine acasă. Păi stai mă, tată, că uite ăștia stau, ăștia n-au niciun program care să le limiteze. Bine, tu ai noroc cu Ștefan, timpul. Că Ștefan e mai blând așa și... Na, nu mai e chiar așa blând. Da, ăla micu, când o să se facă un pic mai mare, s-ar putea să ai probleme. Sabina, mai avem câteva secunde. Bună dimineața! Neața. Bună dimineața! Bună dimineața! Vroiam să vă spun că a devenit o pedeapsă ieșit-o afară cu prietenii din cartier în parc sau efectiv ține socoteala 10 ani ca să mă mulțumească pe mine. Am stat ore, am stat ore și atunci am voie mai mult pe deci copilul îi cuantifică maică-si cât stă pe afară, exact. Și cere timp de echivalent de ecran, da. Hai să încheiem cu un mesaj. Neața, băieți, da, acum de astăzi vreau să implementez și eu cu fiul meu programul acesta, adică când iese de la școală o oră și după aia seara de la 8 la 9 încă o oră, deci două ore pe zi de stat pe tablet. Salutări din Chiul Dorin. Păi da, mă, Dorin, dar vezi că în China e numai vineri, sâmbătă și duminică de la 8 la 9. Acum, dragi, bine, tu ai un program mai blând. Dragi copii, vinovat pentru timpul vostru scurt de tablete, Luca, să nu știți. Nu, chinezii, n-auzi. Deșteptarea